6 oficii de control migrațional la frontiera administrativă de pe Nistru vor începe să funcționeze în curând în Republica Moldova. Punctele interne de control ale Biroului Migrație și Azil vor monitoriza fluxuri de cetățeni străini care intră în țară prin raioanele de est. Acestea au fost instituite în localitățile Hârbovăț din raionul Anenii Noi, Hagimus, raionul Căușeni, Sănătăuca, Florești și în orașele Dubăsari, Criuleni și Rezina. Deci, în primul rând, dumneavoastră ați văzut lucrul unui oficiu, cum el va funcționa, un oficiu local la Biroul Migrației și Azil. Cu regret, este o temă foarte controversată și discutată, dar e vorba de oficiile locale ale Biroului Migrației și Azil, care vor acorda servicii noi cetățenilor. Mă refer la cetățenii străini intrați pe teritoriul Republicii Moldova, din Ucraina sau prin Ucraina. Deci, în aceste oficii teritoriale, noi vom avea posibilitatea să acordăm cetățenilor străini un serviciu de luare la evidență a străinilor. Este o chestie absolut normală și logică pentru fiecare stat de a avea evidența străinilor aflați în teritoriu și de a asigura monitorizarea fluxurilor migraționale. Mecanismul acesta nu este nou pentru Republica Moldova, el a existat și funcționează din a doua jumătate a anilor 90. Altceva este că, începând cu acest an, serviciile de luare la evidență a cetățenilor străini, în afară de registrul de stat a populației, care asigura asemenea servicii, vor fi efectuate și de oficiile teritoriale ale Biroului Migrației și Azil. Deci, oficiile lucrează cu cetățenii străini, este o structură civilă în cadrul Ministerului Afacerilor Interne. Vedeți cum arată oficiile respective, v-am arătat oficiile de la sud, în Comrat, oficiile de la nord, la Bălți, și sunt aceste oficii locale care sunt amplasate în apropierea imediată a zonei administrative cu raioanele de est ale Republicii Moldova. Ce gen de servicii acordă aceste oficii locale, la unul din care vă aflați acum dumneavoastră? Deci, în primul rând, ei asigură informarea cetățenilor străini care intră prin acest segment privind modul de ședere legală în Republica Moldova. La solicitarea cetățenilor străini, în oficiul respectiv poate fi efectuată și luarea la evidența străinilor care intră prin acest segment. Câteodată există situații că persoana străină intrată în țară iese din țară și atunci apare și necesitatea radierii de la evidența străinilor. Aici, la fel, va putea fi efectuat același servicii de radiere de la evidența străinilor. Deci, notatea este că serviciile respective se prezentau pentru cetățenii străini de către Registrul de Stat a Populației, în prezent vor fi prezentate și de către subdiviziunile teritoriale ale Biroului Migrației și Azil. Deci, serviciul acesta de luare la evidența străinilor de către Biroul Migrație și Azil este stabilit prin hotărârea Guvernului, numărul 125 din februarie curent, și eu aș spune care este modul sau mecanismul, încă o dată repet, mecanismul care va funcționa în cazul în care se ia la evidență un cetățean străin. Deci, în primul rând am menționat că serviciile se acordă de luare la evidență nu numai aici, la oficiile regionale a Biroului Migrație și Azil, dar și la oficiile regionale ale întreprinderii de stat CRIS Registru, în total 42 de oficii regionale, plus la cele 8 oficii teritoriale ale Biroului Migrației și Azil, Bălți, Comrat, și aceste 6 puncte amplasate imediat în linia administrativă cu raioanele de est ale Republicii Moldova. Pentru a fi luat la evidență cetățeanul străin, deci poate să apeleze la una din aceste oficii, la unul din 50 în total, să spunem așa, pur și simplu, știind că este destul de dificil câteodată să cauți în teritoriul unei țări necunoscute o adresă nouă pentru a fi luat la evidență, ne-am gândit că ar fi un beneficiu și o facilitare pentru străini de a acorda un serviciu în apropiere, mai aproape de posibilitatea lui de, să spunem așa, posibilitatea lui de a nu căuta oficiile, dar la o linie lângă o arteră, o rutieră mai apropiată pentru circulație. Deci, cetățeanul străin poate apela la oricare oficiu, el trebuie deja să fie pe teritoriul țării. Intrarea pe teritoriul țării, el trebuie să o arate printr-un... Deci, pentru a fi luat la evidență, el trebuie să prezinte un document
de călătorie internațional, în baza cărui a intrat în Republica Moldova, și deci el trebuie să se adreseze binevol. Deci e la discreția dumnealui adresarea la acest oficiu, aici sau în altă parte. Rămânând totodată obligatorie însăși faptul înregistrării străinului pe teritoriul țării. Deci, poate formulez mai simplu, deci noi vorbim că străinul aflat pe teritoriul Republicii Moldova este obligat să se înregistreze, dar este în drept să aleagă oficiul la care el se poate adresa pentru a fi luat la evidență. Și deoarece am vorbit de aceste condiții cumulative, eu vreau să spun că noi maximal am încercat să facilităm această procedură pentru cetățenii străini, să fie foarte rapid. Ați văzut și dumneavoastră, deci e vorba numai de introducerea datelor în pașaport și eliberarea fișei de evidență. Această procedură se face gratis și, cum am spus deja, la adresarea benevolă a cetățeanului străin. Deci, ca să aveți închipuire cum lucrează în genere tot mecanismul, cum el va lucra integrat când va fi prezentat. Deci, noi vă arătăm harta Republicii Moldova. Deci, în fond, ne referim la persoanele care au intrat pe teritoriul țării din Ucraina sau prin Ucraina, da? Și care au posibilitate să fie luate la evidență în aceste oficii locale ale Biroului Migrație și Azil. Este funcție nouă care a apărut pentru Biroul Migrație și Azil din acest an. Nu știu dacă se vede bine, dar pe hartă sunt evidențiate cu circulențe. Sau persoana este în drept ca totdeauna să apeleze la Registrul de Stat a Populației. Vedeți adresele respective în fiecare centru regional, în fiecare centru raional și în Chișinău. Deci, cam cum presupune acest mecanism? Persoana străină a intrat în țară, benevol a selectat locul unde dorește să se pună la evidență, fie că aici în oficiul local la Biroul Migrație și Azil, fie că în unul din oficiile raionale ale Registrului de Stat a Populației. Și în acest mod ea e luată la evidență și nu are probleme la ieșire din țară, nu are probleme cu calcularea termenului de aflare în Republica Moldova și alte momente. Deci asta este un mecanism foarte simplu. Ați văzut deja că e rapid, e simplu, e gratis. Repet încă o dată că se aplică numai față de cetățenii străini intrați în Republica Moldova din sau prin Ucraina și cu actele de călătorie internaționale. Deci, adresarea este benevolă. Nici într-un caz, chestia aceasta nu se referă la persoanele care locuiesc în raioanele de est ale Republicii Moldova, care nu sunt obligate să se înregistreze. În genere, față de ei, această procedură nici nu se aplică. Deci, noi vorbim numai de cetățenii străini intrați din Ucraina și prin Ucraina pe teritoriul Republicii Moldova. Deci, am spus-o deja și ați remarcat și dumneavoastră că s-a prezentat pașaportul, s-au introdus datele în calculator și persoana, în schimb, primește fișa de evidență care confirmă luarea la evidență a persoanei propriu-zis și timpul în care s-a făcut această înregistrare, ca să fie foarte clar în continuare cum se calculează modul sau perioada de aflare a străinului pe teritoriul Republicii Moldova. Atâta este tot. Mecanismul, cum ați văzut dumneavoastră, este foarte simplu. Dacă n-am fost destul de explicită, vă rog, puneți-mi întrebări. Dacă n-a fost ceva clar, eu pot repeta și în limba rusă sau răspunde la întrebările care apar în limba rusă, ca să fie mai explicit, poate cu niște nuanțări au apărut sau cu claritate, cu noțiuni, cu termeni. Luarea la evidență este obligatorie pentru persoanele care au intrat pe teritoriul Republicii Moldova. Pentru aceasta s-au oferit circa 50 de adrese care ar trebui să faciliteze accesul cetățeanului străin la serviciile de luare la evidență. Deci, în mare măsură, chestia aceasta va ține cont de legislație sau nu cetățeanul străin în cazul dat, ține și de acea companie de informare în care noi vom ieși cu aspectele acestea de informare suplimentară. Vreau să spun că la moment, eu deja am spus că procedura de înregistrare, ea există. Noi avem statisticile respective și deci înregistrarea se face în întreprinderile Registrului de Stat a Populației. În rest, nerespectarea regulilor și regimului de ședere în Republica Moldova sunt pasibile sancționări administrative. Dar probabil
probabil trebuie să adaug aici că situația care ați menționat-o dumneavoastră poate să aibă loc acum și se întâmplă uneori. Dacă este exact cum ați spus dumneavoastră, cetățeanul străin a intrat prin regiunea transnistreană, a stat o perioadă la Chișinău sau în altă localitate și a ieșit fără ca să se înregistreze. Deci este o încălcare, dar care astăzi, în mare parte, dacă rămâne neidentificată, ea nu poate fi nici sancționată. Rațiunea mecanismului nou pe care noi îl introducem și care a fost și discutat cu Uniunea Europeană este să facem așa ca să minimalizăm la maxim aceste cazuri. Asta înseamnă să aducem, mulți cetățeni venind pe malul drept prin regiunea transnistreană nici nu cunosc despre această obligațiune, despre existența unor instituții speciale care înregistrează cetățenii străini. Acum ei vor avea posibilitatea, în primul rând, să aibă informația la, de exemplu, punctul pe care l-ați văzut, dacă mașina este oprită de către poliția rutieră, de către reprezentantul vamal, lor o să le se spună că există și un punct unde el poate să se înregistreze. Și atunci orice cetățean de bună credință, probabil, ar trebui să aleagă sau să se înregistreze la acest oficiu teritorial sau să se deplaseze deja în cunoștință de cauză, să se deplaseze la punctul de destinație finală pentru ca să-și facă înregistrarea acolo. Deci noi considerăm că mecanismul nou va reduce foarte mult cazurile când legislația Republicii Moldova nu se respectă. Deci riscul este în conformitate cu Codul Contravențiilor Administrative. Sunt amenzi stabilite în mărimi diferite pentru diferite genuri de încălcări, dar este vorba nu de alte genuri de sancțiuni decât amenzi. Aici nu s-a schimbat nimic și nu se schimbă nimic. Dacă cetățeanul a intrat prin regiunea transnistreană, a fost înregistrat, așa cum spune legea, dacă e fără și astăzi și ulterior, dânsul va fi sancționat la ieșire de pe teritoriul Republicii Moldova. Dar asta este o procedură care funcționează și care este valabilă pentru orice stat. В этом и состоит разница, что те граждане, которые обладают российскими, украинскими или паспортами других стран, не должны вообще контактировать с этим офисом. Потому что этот офис предназначен строго для граждан, которые прибывают с короткими визитами в Республику Молдова из-за рубежа, с территории Украины или транзитом через территорию Украины. Как будете отличать? А мы их не будем отличать. Их не будут спрашивать паспорта. И вообще, так как раньше мы говорили, эта процедура не является обязательной именно здесь, на тех 6 новых территориальных офисах. Она носит обязательный характер как юридическая процедура. Ее надо провести, но место выбирается самим иностранцем. То есть приднестровец, который не является жителем другой страны, он будет и проинформирован, и, я думаю, это будет и наглядно обозначено с момента, когда эти офисы начнут действовать, что жителям Приднестровского региона контактировать нету смысла с этими офисами. Естественно, мы об этом говорили, что после того, как эти новые механизмы вступят в силу, мы заинтересованы в том, чтобы иметь такой период как бы переходный к новым процедурам и провести наблюдение, как эти процедуры функционируют, какие могут возникнуть проблемы или какие доработки могут стать необходимыми. И в процессе мы будем дорабатывать все эти аспекты. Они не работали в пробном режиме, они были просто протестированы для проведения самого анализа, как это функционирует. И это было сделано, когда несколько месяцев назад, когда Молдову посещали эксперты Европейского Союза, и мы совместно посмотрели, как эти офисы смогут функционировать тогда, когда официально будет запущена работа. В принципе, тот отчет, который был подготовлен экспертами Европейского Союза, был положительным, но на тот момент, конечно, не было всей инфраструктуры, необходимой технической базы, поэтому сейчас все это practic доводится до finalnej stadii. De fapt, să spunem corect, aflându-se în Republica Moldova, în partea stângă a Nistrului, aveți în vedere că se deplasează pe partea dreaptă și vrea să plece prin aeroport. Deci este un subiect actual și cred că trebuie descris în mod separat și asta o să încerc să o fac acum. Deci, ca
o altă inițiativă pe care acum vrem să o implementăm. Este introducerea unor modificări în legislația națională pentru ca să excludem cazurile de sancționare administrativă a locuitorilor din stânga Nistrului atunci când ei părăsesc teritoriul Republicii Moldova prin punctele controlate de autoritățile constituționale. Aeroport, cu trenul, de exemplu, direcția Sankt Petersburg, care merge prin nordul Republicii, deci la toate punctele de frontieră cu România și cele controlate cu Ucraina. Până acum, legislația adoptată mulți ani înainte prevede sancțiuni în cazul în care respectivul locuitor al regiunii transnistrene are cetățenia sau pașaportul unui stat străin și nu are o înregistrare despre care vorbeam mai devreme. Acum, propunerile pe care le-am făcut și se află în Parlament, sperăm că să fie în timpul apropiat, chiar în ședințele următoare, să fie discutate și aprobate, prevăd că tratamentul față de locuitorii regiunii transnistrene va fi deosebit de cel față de cetățeni străini. Pentru că, juridic, Republica Moldova consideră locuitorii din stânga Nistrului ca cetățeni ai Republicii Moldova. Până la reglementarea conflictului nu poate fi nicio deosebire între cetățenii locuitori pe un mal sau pe altul. Astfel, sperăm că sancțiunile administrative vor fi excluse și cetățenii din stânga Nistrului cu pașapoartele altor state vor călători liber. Nu vor mai fi sancționați. Am fost cam mult am vorbit, dar încerc să spun în detalii ca să fie clar, să nu mai apară întrebări. Evident că documentul de bază este pașaportul sau al Republicii Moldova sau al altui stat recunoscut. Pe lângă deci, documentul respectiv, va fi nevoie să dovedească, să demonstreze că este locuitor al regiunii transnistrene. Acum se elaborează acele criterii care vor fi în actele departamentale vor fi specificate în actele departamentale ale biroului sau departamentului poliție de frontieră. Care ar fi ele? Eu aș putea să enumăr faptul că, ca criterii, faptul că pașaportul a fost eliberat de către o misiune diplomatică străină acreditată pe teritoriul Republicii Moldova. Deci, o misiune diplomatică străină nu poate să elibereze pașapoarte sau acte de identitate cetățenilor care nu au reședință pe teritoriul statului respectiv. Sau există ștampile pentru luarea la evidență consulară, care este o practică pentru toate ambasadele, indiferent a cărui stat sunt ele. Deci ar exista și alte criterii care vor fi luate în considerare, inclusiv declarații pe propria răspundere. Atunci când persoana își asumă, completează o declarație și asumă responsabilitatea și indică locul de trai, datele de stare civilă, cu доvezile corespunzătoare. Да, я только что отметил тот факт, что эти критерии будут указаны в тех документах, которыми руководствуется Департамент пограничной полиции. Среди этих критериев будут указаны и место, где выдан паспорт. Это очень важно, если это выдано дипломатической миссией, аккредитованной в Республике Молдова. Имеются отметки о принятии на консульский учет данными дипломатическими миссиями, как другой критерий. Другим аспектом может быть декларация, основанная на собственной ответственности. Да, и когда данный гражданин заполнит формуляр, в котором укажет место жительства и другие данные касательно его ситуации, но он будет нести ответственность, чтобы эти данные были корректными и правильными. В противном случае, естественно, будет ответственность за какие-нибудь ложные информации. Но эти детали будут конкретизированы после того, как парламент примет необходимые поправки, чтобы данный механизм начал действовать. В таком случае мы уже впоследствии укажем на тот срок или день, когда эти новые механизмы вступят в силу. Сейчас эти механизмы не работают, и мы находимся практически в рамках кампании по информированию о тех новых деталях, которые касаются режима иностранных граждан, и о тех аспектах, которыми мы надеемся улучшить ситуацию по отношению к жителям Приднестровья,
если сравнивая с нынешней. Я думаю, что конкретную сумму бюджетную я вам сейчас не назову. Я говорила уже о том, что эти офисы относятся к Бюро миграции и убежища. Это общебюджетное ассигнование, которое относится к деятельности Бюро миграции и убежища. Все виды деятельности, которые мы осуществляем на территории Республики Молдова, в головных, региональных и данных пунктах пропуска. Но я так понимаю, что был вопрос о том, есть ли поддержка из фондов потенциальных иностранных доноров. Насколько я знаю, финансирование является 100% бюджетным. Если в таком плане, то это исключительно бюджетное финансирование, это персонал Бюро миграции и убежища, и это наши работники, которые работают, офисы наши, исключительно бюджетное финансирование. Eu sper că acum s-au clarificat lucrurile, că nu e frontieră de stat, că nu este împotriva celor din Transnistria, că nu este împotriva străinilor care ne vizitează țara. Deci asta este elementul principal pe care trebuie să-l înțelegem. Vă mulțumim! Mulțumim foarte mult! Parlamentul a votat vineri în lectură finală un proiect care prevede instituirea oficiilor teritoriale de control la frontiera administrativă cu regiunea transnistreană. Documentul prevede că sancțiunile pentru încălcarea regulilor de aflare pe teritoriul Moldovei pentru străini nu vor fi aplicate și în privința transnistrenilor care nu dețin cetățenia Republicii Moldova. Cele 6 oficii de control migrațional vor funcționa în localitățile Hârboveța, Neninoi, Hagimus, raionul Căușeni, Sănătăuca, Florești și în orașele Dubăsari, Criuleni și Rezina. Angela Zaharova, Alexandru Zaharov, Alexandru Cebotari, Aneninoi, fiți la curent.